Hristos. Et en Jésus-Christ, il n'y a que la force, Și în Hristos este doar putere, il n'y a que des choses dragoste, vertueuses. lucruri virtuoase. Et c'est pour cela qu'on doit avoir dans nos pensées De aceea trebuie să avem în gândul les nostru choses qui concernent le domaine positif. lucrurile ce țin de domeniul Et la pozitiv. foi, c'est quelque chose de Și positif. credința este ceva Amen. pozitiv. Alors, parfois, si on vient le dimanche un peu blessé par les choses de la vie, Câteodată dacă venim duminică răniți de on lucrurile voit vieții, peut-être s'il n'y a pas, comme on dit, un nœud au père noir, s'il n'y a pas peut-être un coup sur vedem l'œil. dacă ochiul nu este lovit, On voit déjà dans les visages vedem deja pe fețe une tension peut-être de difficultés qu'il y a eu pendant la semaine. tensiunea dificultăților din timpul On vient săptămânii. ici pour se ressourcer Venim aici ca să ne et pour resursăm, avoir les pensées en Jésus-Christ. ca să avem gândurile în Iisus La Hristos. foi. Credința. Amen. La foi. Credința. Vous savez, dès qu'il y a le doute Și îndată ce vine îndoială sur un domaine, într-un domeniu, que ce soit biblique, ca să fie que ce biblic, soit vis-à-vis d'une situation que nous traversons, să față de o situație pe care o traversăm, le diable sait s'infiltrer. diavolul știe cum să se infiltreze Et nous voulons rester dans la foi. și vrem să rămânem în credință. Amen. C'est pour cela la Bible dit entretenez-vous tous les jours. De aceea Biblia spune, întrețineți-vă în Par fiecare des zi, psaumes, par des hymnes, par des cu cantiques. psalmi, cu cântări. Gloire à Dieu. Je vous invite à vous lever pour lire un passage de la parole. Trebuie să vă ridicați ca să citim un pasaj de cuvânt. Aujourd'hui, nous allons parler sur un sujet que j'ai beaucoup à cœur, Astăzi vom vorbi despre un subiect care l-am pe inimă, sur le baptême du Saint-Esprit. despre botezul cu Duhul Et nous Sfânt. savons que l'essentiel de ce message, Și noi știm că esențialul acestui mesaj, l'essentiel de la nouvelle alliance, esențialul noului legământ, entrer en Jésus-Christ. este să intri în Iisus Hristos. Amen. Par le baptême du Prin Saint-Esprit. botezul cu La Duhul Bible Sfânt. dit c'est seulement par un seul esprit que nous pouvons entrer en Christ. Biblia dans spune son că corps. doar printr-un singur Duh putem să intrăm în Et Hristos. comme je dis, l'évangile est fait de plusieurs aspects, Și când spun că Evanghelia este făcută din mai multe mais il y a aspecte, un noyau. dar este un miez. Et ce noyau, c'est le baptême du Și Saint-Esprit. acest miez este botezul cu Duhul Alors Sfânt. certainement que l'Église a besoin d'être fortifiée dans le Saint-Esprit. Cu siguranță biserica are nevoie să fie întărită în Duhul L'Église a Sfânt. besoin de la force de Dieu. Biserica are nevoie de forța lui Et c'est Dumnezeu. pour cela que nous voulons ensemble essayer d'entrer dans cette grande promesse qui est le baptême du De Saint-Esprit. aceea vrem să intrăm împreună în această mare promisiune care este botezul cu Duhul Sfânt. L'évangile de Jean chapitre 1, Evanghelia după Ioan capitolul 1, et nous allons lire à partir de verset 29. începând la versetul 29. Je sais que ce n'est pas toujours facile d'être attentif pendant 3 quarts d'heure, une heure. E și bine să totdeauna ușor să fim atenți 3 sferturi de oră, o Et oră. je prie pour vous que le Seigneur vous Și mă aide. rog pentru voi ca Domnul să vă ajute. Et priez pour moi pour que le Și Seigneur vreau să pentru m'inspire. mine ca Domnul să mă inspire. Amen. Le lendemain, il vit Jésus venant à lui et il dit, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. A doua zi, Ioan a văzut pe Iisus venind la el și a zis, iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. C'est celui dont j'ai dit, après moi vient un homme qui m'a précédé, car il était avant moi. El este acela despre care ziceam, după mine vine un om care este înaintea mea, căci era înainte de mine. Je ne le connaissais pas, mais c'est afin qu'il soit manifesté à Israël que je suis venu baptiser d'eau. Eu nu-l cunoșteam, dar tocmai pentru aceasta am venit să botez cu apă, ca el să fie făcut cunoscut lui Israel. Jean rendit ce témoignage, j'ai vu l'Esprit descendre du ciel, comme une colombe, et s'arrêter sur lui. Ioan a făcut următoarea mărturisire. Am văzut Duhul pogorându-se din cer ca un porumbel și oprindu-se peste el. Je ne le connaissais pas, mais celui qui m'a envoyé baptiser d'eau m'a dit, celui sur qui tu verras l'Esprit descendre et s'arrêter, c'est celui qui baptise du Saint-Esprit. Eu nu cunoșteam, dar cel ce m-a trimis să botez cu apă mi-a zis, acela peste care vei vedea Duhul pogorându-se și oprindu-se este cel ce botează cu Duhul On Sfânt. va prier pour cette Ne parole, rugăm pentru et que acest le Seigneur cuvânt. soit béni. Domnul să fie Je vais demander à binecuvântat. mon frère Pio Pe de cel fratele Viorel, dacă vrea să se roage. Doamne Dumnezeu, din nou, sufletele noastre stau înainte ta. Doamne, și Tu zici avem nevoie. Pentru ridicarea noastră, Doamne. Oui, Jésus. Te rog în numele de Iisus Hristos, Doamne, să binecuvântezi cu acest timp, Doamne. Oui, Jésus. Să binecuvântezi, Doamne, tu și cum auzim în această zi. La gloire de ton nom. Auzim, Doamne, să ne putem îndrepta, Doamne, să ne putem apropia de Tine, Doamne. Oui, Seigneur. Te rog de asemenea să ne ierți, Doamne, dacă am greșit în săptămâna aceasta. Oui, c'est vrai. Ceva. Dacă am păcătuit, Doamne, pentru că Tu ești Dumnezeu Sfânt și mare, Doamne. Gloire à toi. Tu ești un Dumnezeu drept, Doamne, și am vrea să ne fie teamă de Tine, să ne temem de Tine, Doamne. Te rog, Doamne, să binecuvintezi sufletele noastre, Doamne. Te rog să ne vorbești, Doamne,
să ne ridici, Doamne, că ești nu știi de ce avem nevoie. Fais-le. Mai învață-ne și astăzi ceva, Doamne, că Tu ești Dumnezeu. Avem nevoie de Tine în fiecare zi, Doamne. Te rog, Doamne, să te rogești în fratele nostru. Și în cuvântul Tău cel răspund, Doamne. Iar nouă dă-ne inimă bună, Doamne, să putem primi cuvântul. Ca cuvântul Tău să aducă rod în viața noastră. În numele Lui Iisus Hristos. Amin. Amen. Que le Seigneur vous Domnul bénisse. să vă binecuvânteze. Amen. J'avais oublié de vous dire que notre frère Freddy vient de l'église de Kinshasa, Am uitat să vă spun că fratele nostru Fred vine de la biserica din Kinshasa, du frère Barouti, a fratelui Baruti, qui était venu déjà 2 fois chez nous. care a venit de 2 ori la noi. Et je discutais dans la voiture avec le frère Și Freddy. discutam în mașină cu fratele Freddy. Et disons, le frère a déjà une église de 15 000 personnes. Fratele acolo are deja o biserică de 15.000 de persoane. Alors, je ne sais pas si en Belgique ça existera un jour, Nu știu dacă în Belgia va exista într-o zi, mais c'est vrai que dans les pays africains, dar este adevărat că în les țările pays asiatiques, africane, asiatice, les gens sont plus ouverts aux choses spirituelles. oamenii sunt mai deschiși la lucrurile spirituale. Malheureusement, ce n'est pas toujours aux bonnes choses spirituelles. Din nefericire, nu este totdeauna la lucrurile bune spirituale. Il est vrai qu'aussi en Afrique, il y a toutes sortes d'églises. Este adevărat că în Africa sunt tot felul de biserici. Et il y a des extrémistes aussi. Sunt extremiști de asemenea. C'est vrai que quand on est ouvert aux choses spirituelles, Și este adevărat că suntem deschiși la lucrurile c'est pour cela spirituale. qu'on dit souvent que même en Afrique, comme ce soit dans les pays asiatiques, De aceea, cum spunem că în Africa sau în țările asiatice comme l'Inde, sau în India, il y a aussi beaucoup de choses démoniaques. sunt multe lucruri demoniace. Et c'est vrai que la sorcellerie est beaucoup dans ces pays-là aussi. Este adevărat că în aceste țări sunt multe vrăjitorie. Bien sûr que le diable, il est dans tous les pays. Bineînțeles că diavolul este în toate Et țările il se cache de manière și différente. se ascunde în feluri diferite. Mais là où il y a une ouverture sur les choses spirituelles, Dar acolo unde este o deschizătură la lucrurile les gens sont spirituale, plus simples, pentru că oamenii sunt mai simpli, c'est-à-dire plus ouverts aux choses de Dieu. adică mai deschiși la lucrurile lui Dumnezeu. Mais parfois, le diable, il s'infiltre. Dar câteodată diavolul se infiltrează Et je de vois asemenea. souvent sur les reportages Și văd mereu reportaje dans certains pays în anumite țări où je me demande la naïveté des gens, comment les gens sont naïfs. unde mă întreb cum oamenii sunt atât de naivi. Ils croient tout. Ei cred totul. C'est vrai que la Bible dit l'amour croit tout, Este adevărat că Biblia spune că dragostea crede totul. mais croit tout ce qui est vrai. Dar crede tot ce este adevărat. Mais parfois il y a des absurdités. Dar câteodată sunt absurdități. Je regardais un reportage aussi, Mă uitam la un reportaj et c'était en Afrique, în Africa, où il y avait un pasteur unde era un păstor qui disait qu'il était loin de Dieu. care spunea că este uns de Dumnezeu Et les gens se mettaient tous à genoux à ses pieds. și oamenii se puneau în genunchi la picioarele Et puis lui il disait, levez-vous, și apoi spunea, ridicați-vă, toată lumea se ridica. mettez-vous accroupis. Puneți-vă așa, Et ils se mettaient assis. se puneau. Alors vous voyez, sous le nom de l'onction, Vedeți, sub numele ungerii, les gens gobent tout, avalent tout. oamenii înghit totul. Et c'est pour cela que la Bible est notre boussole. De aceea Biblia este busola noastră. Et tout doit être amené à la Bible. Și totul trebuie adus la Biblie. Si les choses ne sont pas conformes à ce qui est écrit, Dacă lucrurile nu sunt conforme a ceea ce este nous scris, devons rejeter cela. noi trebuie să respingem acest Aujourd'hui, je lucru. voudrais vous parler du baptême du Saint-Esprit. Astăzi aș vrea să vorbesc despre botezul cu Duhul Pas le Sfânt. baptême du Saint-Esprit comme telle église le dit ou telle église le Nu dit, botezul cu Duhul Sfânt cum spune o biserică sau alta, mais par rapport à ce que la Bible ci enseigne. în raport cu ceea ce Biblia învață. Et certainement que s'il y a une vérité qui doit être propagée, Și cu siguranță dacă este un adevăr care trebuie să fie le diable propovăduit, est celui qui pervertit l'original. diavolul este cel care pervertește originalul. Et bien sûr, même dans ce domaine, il va essayer de pervertir cette vérité. Chiar și în acest domeniu va încerca să pervertească acest Pour adevăr, faire croire aux gens ca să facă să creadă oamenii et ils ne l'ont că pas. au ceva și nu au. Amen. Alors, si vous remarquez bien dans le passage que nous avons lu, Dacă remarcați în pasajul că l-am c'est citit, un passage d'introduction, un pasaj de parce introducere, qu'aujourd'hui ce sera une petite étude, pentru că astăzi va fi un mic studiu, vous remarquez que Jésus a été envoyé pour 2 choses. remarcați că Iisus a fost trimis pentru două lucruri. Selon les déclarations de Jean-Baptiste, După declarațiile lui Ioan Botezătorul, Jean-Baptiste a dit, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Ioan Botezătorul a spus, iată mielul lui Dumnezeu care ridică La păcatul mission de lumii. Jésus sur la terre, Misiunea lui Iisus pe pământ c'est de faire ce grand miracle
miracle, este să facă această mare c'est de minune, ôter le poids du péché sur le cœur de l'homme. este să ridice greutatea păcatului de pe inima omului. Lui seul était capable de ôter le péché. El singur era capabil să ridice păcatul. Mais la déclaration de Jean-Baptiste a dit une deuxième chose au sujet de la mission de Jésus. Dar Ioan Botezătorul a spus un al doilea lucru despre misiunea lui Isus. Ce Jésus-là, Acest Isus il va venir sur cette terre, va veni pe acest il aura pământ, comme but va avea ca scop de baptiser du Saint-Esprit. să boteze cu Duhul Sfânt. Voilà, en deux termes, Iată în doi les termeni déclarations de Jean-Baptiste. declarațiile lui Ioan Jésus Botezătorul. vient pour ôter le péché, Isus vine să ridice mais păcatul, n'arrêtons pas l'évangile à cette première étape. dar să nu oprim Evanghelia la această etapă, Mais la mission de Jésus, il est venu pour baptiser du Saint-Esprit. dar misiunea lui Isus el a venit de asemenea să boteze cu Duhul Et nous Sfânt. devons expérimenter ces deux choses-là. Și trebuie să experimentăm aceste două lucruri, C'est-à-dire le pardon des péchés, adică iertarea păcatelor, la purification du péché curățirea păcatului et aussi le remplissage du și Saint-Esprit. umplerea cu Duhul Et nous Sfânt. savons que baptiser signifie immerger Și dans noi le știm că Saint-Esprit. a boteza înseamnă să te scufunzi în Duhul Sfânt. Alors, je voudrais vous montrer quand même que c'est une doctrine vitale. Aș vrea să vă arăt că este o doctrină vitală botezul cu Duhul La Sfânt. Bible nous dit ainsi dans l'évangile de Jean. Biblia ne spune așa în Evanghelia pe Je ne vais pas Ioan, toujours reprendre les passages. nu să iau Il y a des passages que pasajele, vous connaissez dar dans sunt pasaje l'évangile de pe Jean, care voi chapitre le 3. cunoașteți în Ioan. La vraie nouvelle naissance comprend deux éléments. Adevărata naștere din nou are două elemente, L'eau et l'esprit. apa și Duhul. Donc, nous savons que l'eau, c'est pas l'eau liquide, Noi știm că apa nu este apa lichidă, mais c'est l'eau de la parole. ci este apa cuvântului. Amen. Après avoir été nettoyé par cette eau de la parole, După ce ai fost curățit cu această apă a après cuvântului, avoir reçu pour une vraie naissance, după ce ai primit o adevărată naștere, après avoir reçu pour une nouvelle naissance la semence de la parole, după ce ai primit sămânța parce que la cuvântului, parole est une semence, cuvântul este o et toute sămânță. naissance a besoin d'une semence. Și orice naștere are nevoie de o sămânță. Il faut recevoir avant tout cette semence de la parole. Întâi toate trebuie să primești această sămânță a cuvântului în noi. Et puis il faut qu'il y ait la pluie, il faut qu'il y ait l'esprit sur cette Și apoi semence. trebuie să fie ploaia, Duhul peste această Un homme sămânță. doit naître d'eau et d'esprit. Un om trebuie să se nască din Duh și din Vous apă. savez que Jésus est né par l'esprit. Știți că Iisus s-a născut prin Duh. Et l'évangile de Jean nous dit aussi que nous devons naître de l'esprit. Și Evanghelia după Ioan ne spune că trebuie să ne naștem din Jésus est venu par une naissance spirituelle. Iisus a venit printr-o naștere Et spirituală nous devons venir aussi par une naissance și spirituelle. noi de asemenea trebuie să venim printr-o naștere Amen. spirituală. On doit remarquer que l'expérience du baptême du Saint-Esprit est une expérience distincte Remarcăm că botezul cu Duhul Sfânt este un botez distinct de la foi en Jésus-Christ, a credinței în Iisus de Hristos, l'acceptation de Jésus. de acceptarea lui Iisus. Et je voudrais que chacun d'entre nous soit convaincu. Aș vrea ca fiecare dintre noi să fie convins. Je sais que nous venons d'églises différentes Știu că venim din biserici diferite et plusieurs ont reçu des enseignements différents. și mulți au primit învățături Certains ont diferite. reçu un enseignement pentecôtiste. Unii au primit o învățătură pentecostală, Certains ont reçu un enseignement plutôt baptiste. unii mai degrabă o învățătură Mais baptistă. nous allons oublier tout cela si vous le Dar permettez. vom uita toate astea dacă Parce que le permiteți. but de Dieu, c'est que nous puissions revenir à la parole de Dieu originale. Că scopul lui Dumnezeu este să revenim la cuvântul Ma original. responsabilité, ce n'est pas de présenter ce que telle église ou telle dénomination enseigne, Responsabilitatea mea nu este să prezint ceea ce o biserică învață. mais c'est de dire tout simplement ce qui est écrit. Este să spun doar ceea ce este scris. Amen. Alors, vous allez voir, on va prendre 2-3 passages si vous Una, le două, permettez. trei pasaje. Je ne voudrais pas trop vous alourdir par beaucoup de passages N-ar bibliques. vrea să vă îngreunez cu multe pasaje. Ou alors, vous pouvez les noter Sau et les puteți să lire à la le maison. notați și să le citiți acasă. Acte chapitre 1. Fapte, capitolul 1. Verset 5. Versetul 5. Car Jean a baptisé d'eau, mais vous, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Căci Ioan a botezat cu apă, dar voi după multe zile veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Bon, ici c'est juste avant la Pentecôte. Aici era exact înainte de Est-ce que ces Cinzecime. chrétiens étaient est-ce que ces croyants étaient des chrétiens? Oare acei credincioși erau creștini Ou ils devaient se convertir? sau trebuiau să se convertească? Ils étaient des croyants. Erau credincioși. Absolument.
Absolut. S'ils n'étaient pas des croyants, Dacă nu erau ils credincioși, n'auraient pas été jusqu'à la chambre. nu s-ar fi dus până în C'était camera des de gens qui sus. avaient reconnu le sacrifice de Jésus-Christ et reconnu la résurrection de Erau Jésus-Christ. oameni care au recunoscut jertfa și învierea lui Isus. Mais pour vous montrer que le baptême du Saint-Esprit est une expérience distincte, Dar ca să vă arăt că botezul cu Duhul Sfânt este o experiență il distinctă, a dit, dans peu de jours, vous serez baptisés du a Saint-Esprit. spus, în puține zile veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Il n'a pas parlé du baptême d'eau, Nu a vorbit de botezul cu apă. mais ils auraient pu dire, mais Seigneur, Ar fi putut spune, dar Doamne, nous avons accepté Jésus, noi l-am acceptat pe Isus, nous avons le Saint-Esprit, avem Duhul Sfânt, nous avons été baptisés d'eau, am fost botezați cu apă, donc nous avons reçu le deci Saint-Esprit. am primit Duhul Sfânt. Il a dit non, je sais que vous avez été baptisés, Știu că ați fost je sais botezați, que vous croyez, știu că mais credeți, dans peu de jours, dar în puține zile c'est quelque chose de distinct. este ceva distinct. Vous recevrez le baptême du Saint-Esprit. Veți primi botezul cu Duhul Sfânt. Amen. Est-ce que c'est écrit? Este scris, Est-ce que vous croyez ce qui est écrit? credeți ce este Moi je le scris. crois. Eu cred. Est-ce qu'il y en a qui le croient ici? Sunt unii care cred Amen. aici. Gloire au Seigneur, c'est bien. Alors, on va lire un deuxième Vom passage. citi un al doilea Pour vous pasaj. montrer que ce n'est pas une doctrine, comme je le dis souvent, charismatique. Ca să vă arăt că nu este o doctrină Non, carismatică sau je ne m'occupe pas pentecostală. de ce que telle église Eu enseigne. mă ocup de Je ce m'occupe învață de ce qui biserica. est écrit dans la Bible. Mă ocup de ce este scris în Et Biblie. Dieu révèle sa parole à ceux qui ont le cœur d'enfant. Dumnezeu descoperă cuvântul la cei cu inima care Un enfant, il copil. veut apprendre. Un copil vrea să Vous învețe. savez, bien souvent, les adolescents, ils disent, alors papa, Și deseori Moi, adolescenții je spun sais, tatălui tu sais meu, bien. eu știu, et bien souvent, les chrétiens sont comme ça. și deseori Je sunt sais, așa. je connais. Știu, cunosc. Non, Dieu révèle sa parole à ceux qui ont le cœur d'enfant, Dumnezeu descoperă cuvântul la cei cu inima care de qui copil. ont soif d'apprendre, Au sete să et de învețe. vérifier comme les chrétiens de Béret la Bible. Și să verifice ca creștini din Berea, în Biblie. Acte 8, Fapte 8, verset 14. versetul 14. Les apôtres qui étaient à Jérusalem ayant appris que